Crește autoblocant, îi punem pe el, nu? Adică? Ce-am zis? Salutare și bine ați venit la o nouă miniserie din Super Pasiuni turate la maxim, varianta autohtonă, Dacia 1300. Da, o să facem o Dacia 1300 electrică, probabil prima din România. Momentan, o să intre mașina pe elevator, o să-i facem o verificare completă, o să dăm jos motorul și o să ne uităm un pic și la interior. Hai să începem cu prima parte. Nu se simte mirosul pe clip. Alinie moartă. Dă pâinile când se dă jos. Nu te mai duci la sală săptămâna viitoare. Nu vreau să mă plâng sau ceva, că sunt vreo fetiță sau dar mi-am amorțit cu cerul pe vreme. Ce avem de făcut la mașină? Bă, momentan ne uităm un pic la ea, mă gândesc. Ok. Eu am zis mai devreme ce avem de făcut la mașină, dar tu n-ai de unde să știi. Zira, deci un castravecior murat acolo în colț? Simpluț. Hai că nu e borcan de ăla. Am văzut și borcane de ăla. De care? De murături. Eu zic să o ridicăm să ne uităm pe dedesubt întâi. Da. Cred că e prima dată când văd o Dacia pe dedesubt, pe elevator și puțin. Ca așa dintr-un colț cu o buturugă pe ceva am mai văzut. Bă, și n-am luat buturugă. Ia uite reglajul la față. Perfect merge. Bine, da, asta merge. Bine, depinde ce înțelegi cu Dacia. Uite, ăsta merge. Aaa, găsit-o pe prima. Cred că aveam acasă niște bucșe de astea de cupru pentru chestiile astea de aici. Credeam că Fără miște, nu sârmă. Ăla e bun. E cu gură de vizitare. a găsit problema cu geometria. Da, dar explică de ce e atât de fix și atât de precis schimbător. E scoate un pic mai complexă decât Passat B55. Îmi place. Amortizoarele e posibil să fie scurse sau nu. Arată bine. Are cablu, răspunde de mână. Ce e de schimbarea aia? Ai auzit de cuvântul T-O-T? Tot? Tot. Poți să spui că ceva la mașina asta e de neschimbat? Da, uite, intermediarea asta făcută la Ciocan. Bă, să știi că a făcut-o bine. Că e de inox. Și așa ceva nu mai vezi în ziua de azi. Bă, nu vreau să fiu rău, Amortizor. dar toba nu o să o schimbă. O lași așa de amor orte? Păi nu înlocuim. O elimin. Rezervorul Deci rezolvăm și cu scurgerile de ulei înseamnă. se rezolvă cu scurgerile de ulei. Mai mult are scurge de pământ și rugină decât de ulei. Poate să putem să rezolvăm cu scurgere de ulei fără să înlocuim garnituri. Bine asta. Dar de planetare am impresia că are nevoie. Are. Gură de vizitare și la Burduf. Burdufuri. Burdufuri. Uite, ăsta mai are un pic de vasculină. Tot superior cu tot inferior, teu de amortizor, berete de direcție, sistem de frânare complet, etrier, disc, rulment, berete antiruliu, întrebare de 100 de puncte. Da. Cum se numește asta în termeni tradiționali? Care? Degetul țin pe tabla asta, deci. Nu știu. Tabla care tai în nas. În momentul când desfacem sputul motor și desfacem aici la motor și desfacem șuruburile alea, mecanicii înainte, când desfăceau șuruburile alea, cădea tabla și el stătea așa și cădea pe față și cădea pe nas și tăia nas. Și spune tabla care taie nas. Serios? Ce tare. O știu și eu de la un om mai bătrân. Bine, Mai bătrân. Bine, ai o julitură dacă mă uit. Ai așa un săl la nas. Da, mi-am amintesc de când lucram cu tata. Eu știu de știftul la planetare, că aveam acasă și bucșe de-astea de cupru pentru ăsta de aici. Aveam punguliță. Bine, cred că le am. Ce se scoate la Dacia? Nu are mult ulei în el. Vezi, Alin, pe față de făcut.
Dă-o mai sus ca să ții tu contra pe dedesubt. E bine și așa. Bagi un pic aici, fixa de 10 și o zi. Gata. Hai. Păi ți-am zis ce de să faci pe Aoleu, una fixă. Nu, că nu desfac. Tuburare lungă, de 10 am impresia, de aia lungă dacă găsești una. Crește autoblocant, îi punem pe el, nu? Adică Ce-am zis? Ce-am zis? Tabla care stai în apă. era să transformăm în taie coate. Merge. Iată, vine iară, o să pui un Mai castravet. sunt? Păi nu mi-ai lăsat mă nimic. Păi pui tu. Bă, ce om, bă, băiatul. Poți să și sufli în el care furtun. Motul, vrei bă ceva? Am că avea un pic de ceva. Că mergea. Dacă Cu n-aveai, patent și cu un clește faci tot, remontezi tot la ea. dacă n-aveai filmare cu ea pe roți, n-ar fi nimeni că a venit mergând. Pe ziua de azi. Aș vrea să zic că arată decent, da? Arată foarte bine. Bă, volanul arată binișor. Poți zic binișor? Mușcă. Cred că mușcă ce e acolo, ești nebun. Au. E bine așa. Să le pim una acolo. Vezi că îți facem antitetanus. Deci e mochetă, carton, plastic. Ce vrei să dai? Nu știu cum să scoți. În față? Față? Bravo. Ah, ok. Asta cred că e un fel de insonorizare ceva. Bă, ne-am îmbogățit. E marfă ce e aici. Eu nu vreau să jignesc când apare ceva, o travă de animale sălbatice. Dar aici e înverzită ceva, e... Ceva verde acolo. Wisam. A trecut pe aici. Pablo Escobar. Wisam, testăm? Adică testez mai exact. Asta în general testează. Poate ele ceva acolo. Bă, sincer, nu am vagă idee ce sunt. Zahăr ce e. Da, în sfârșit, Zahăr galben. dacă știe cineva, dacă am lovit jackpot-ul aici, poate ne anunță și pe noi. Bă, ideea e că e un pic de muncă la ce se întâmplă aici. Dar trebuie neapărat țac, să ajungă undeva. Deci trebuie 100% golită, făcută finitigeria, când vor să vadă lucrare băieții de la de garaj Berceni. Zic că, ce bine că... 7 doctorate în asta. Da, au de lucru la ea. Trebuie să vorbim și cu băieții de la XD Tuning. Ei sunt cei care se vor ocupa efectiv de partea electrică a mașinii. Și o să fie un challenge, zic eu, pentru că sunt tare curios de pe ce mașină se va lua. Putem să-l numim pachetul propulsor? Tesla Model X. S-ar putea să trebuiască poate ceva mai mititel. Dar o să aflăm cu bateriile, cu poziționare, cu toate nebuniile, adică o să fie... Acestea fiind spuse, dacă vrei să fii la curent cu proiectul ăsta, care e cel puțin optimist, zic eu, trebuie să ne urmărești și pe noi și pe cei de la Superbet România pe toate platformele sociale
Și dacă aveți recomandări pentru Dacia și pentru proiect și pentru partea electrică și pentru absolut tot, scrieți jos în comentarii și ne vedem în episodul următor în care nu ne e clar exact ce o să se întâmple, dar sigur o să fie tare. Pa, pa!